Bună ziua, sunt Claudia, mama lui Patrick, iar fac acest video să vă recomand școala Baicut School, pentru că este o școală a viitorului. Copiii noștri învață aici cum să-și facă propriile jocuri, în special pe Roblox, care este preferatul tuturor copiilor. Recomand cu mare încredere această școală pentru că sunt niște oameni înțelegători, profesioniști și sunt doar maxim 3 copii unde pot învăța foarte bine și nu sunt prea mulți să ziceți că nu reușesc să facă tot ce trebuie în ora respectivă. Așa că intrați și încercați, măcar faceți ora aia de probă gratis și vedeți dacă copilului îi place și după aceea hotărâți dacă mergeți mai departe. Eu recomand cu mare drag pentru că copilul meu a fost și singur și ora s-a ținut. Nu s-a ținut cont că este doar un copil singur sau că sunt toți. Deci, și când intră în oră să facă cursul, este atât de fericit și atât de bucuros și iasă atât de entuziasmat din oră, de vine și îmi spune că îl învăță doamna așa, a făcut doamna așa, recomand cu mare drag. Intrați și vedeți despre ce e vorba și dacă vreți continuați, dacă nu. Mulțumesc Baicut School și vă mulțumesc că îmi învățați copilul să facă lucruri frumoase și noi. Vă pup și vă mulțumesc. Pa!